sute de credincioși de diferite confesiuni au luat parte la cea de-a 28-a ediție a Marșului Învierii de la Timișoara din a doua zi de Paște. Este unul dintre cele mai longevive evenimente interconfesionale din România. Vestea Învierii trebuie dusă în rând de marș. Femeile au alergat, ucenicii au alergat cu vestea bună și iată, Biserica lui Hristos este menită să ducă această veste bună în rând de pas alergător. Facem cu toții o mărturie a vestei pe care a adus-o îngerul la mormântul învierii Domnului. Nu-l căutați pe cel viu între cei morți. Nu este aici ce a înviat. Acest lucru ne determină și pe noi să spunem și să ne adresăm unii altora cu acest binecuvântat salut de Hristos a înviat și să ne răspundem unii altora cu adevărat a înviat. Lideri creștini din bisericile timișorene au vorbit celor adunați în fața Catedralei Mitropolitane din centrul municipiului de pe Bega despre importanța învierii Domnului Iisus Hristos. Mesajul a fost unul care îndeamnă la unitate între creștini. Ne bucurăm de o dragoste creștinească, dragostea agape, care există de atâția zeci de ani în orașul de pe Bega, și rugăciunea domnească a Domnului Iisus Hristos din Ioan 17 e manifestarea a ceea ce vedeți și auziți astăzi. Și mă rog, Tată, ca tot să fie una, ca lumea să cunoască că Tu ești în mine și că eu sunt în Tine. Am aflat cu toții că Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, nu doar că a înviat din morți, ci ne-a dat șansa mântuirii, șansa veșniciei. De aceea, cred că acest moment nu face altceva decât să arate că între oameni există unitate și mai ales când dau un mesaj puternic, viu și adevărat, așa cum este cel de astăzi. Preotul Zaharia Pereș a transmis și un cuvânt din partea înalt preasfințitului Ioan, Mitropolitul Banatului. Dincolo de toate, să trăim această bucurie a învierii, gândindu-ne că astăzi, prin învierea sa din morți, Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, semnează pentru fiecare dintre noi contractul veșniciei. Oamenii au pornit în procesiune pe străzile Timișoarei de la Catedrală, cu opriri la Primăria Municipiului, Palatul Mitropolitan și la Prefectura Județului Timiș, iar fanfarele reunite din Timișoara și Ghiroda au intonat imnuri specifice evenimentului. De vreo 7 ani particip, de când m-am mutat în România, particip la Marșul Învierii. Impresia e cea mai bună și Dumnezeu să dea curaj la cât mai mulți creștini să proclame învierea lui Hristos. Ce să spun, este o inițiativă foarte bună, binevenită pentru, și un exemplu pentru întreaga țară. Cred că este o voce care poate și trebuie să fie auzită de întreaga România, pentru că învierea Domnului Iisus Hristos s-a produs cu adevărat, este un lucru cert și ne bucurăm pentru că acest lucru este realizat de toate confesiunile. Ne bucurăm să fim părtași la Marșul Învierii, este un eveniment deosebit, este ceva impresionant. Eu nu sunt din oraș de aici, sunt din Suceava, la noi nu există așa ceva, deci este ceva nemaipomenit. Ne bucurăm că putem împreună cu toate confesiunile să declarăm că Domnul Iisus este viu. Marșul Învierii de la Timișoara a fost organizat ca în fiecare an de Asociația Evanghelistică și de Caritate Iisus Speranța României, împreună cu bisericile creștine din Timișoara și cu sprijinul autorităților locale. Cred că e foarte important ca noi, ca și creștini, să putem să venim în mijlocul orașului și să proclamăm învierea Domnului Iisus. Ne dorim întotdeauna ca oamenii să audă vestea bună, dar îmi doresc foarte mult ca mai mulți lideri din oraș religioși să participe și să arate unitatea în credința pe care poporul nostru o are. E adevărat că s-a simțit nevoia aceasta de împreună, de oicumenes. Și atunci acei oameni, pastorul Dugulescu, mitropolitul Corneanu, fostul mitropolit Teodor Codreanu și alți câțiva păstori, noi eram mai tineri atunci, au zis măcar o dată pe an să transferăm serviciul acesta în cetate, ca oamenii să înțeleagă lucrul acesta, că Hristosul cel înviat trebuie mărturisit. Pentru mine este un moment special în care putem proclama din nou într-un cadru public momentul acesta festiv care ne leagă și care este special pentru noi vis-a-vis de învierea Domnului Iisus, Mântuitorul nostru. Și în orașul Bistrița s-a desfășurat Marșul Învierii, ajuns la a 12-a ediție. Credincioși de diferite confesiuni au participat la o procesiune afișând mesaje prin care au proclamat învierea Domnului Iisus.
mea.